Suntem în orașul Moscova și astăzi mergem la forumul internațional cu numele Rusia. Am lăsat automobilul la parcare și mai departe ne deplasăm cu ajutorul tramvaiului, din cauza că în apropierea forumului nu mai sunt locuri libere de parcare. Expoziția are loc în parcul Vădanha, iar odată ce am ajuns am rămas uimiți, fiindcă totul era pregătit la un nivel foarte înalt. Ideea acestui forum este de a promova toate regiunile Rusiei, cultura și realizările acestora.